În timp ce lucrăm la o serie amplă despre istoria Valahiei, în procesul cercetării a devenit din ce în ce mai clar că publicul românesc și noi înșine nu putem înțelege cu adevărat începuturile statului românesc fără a înțelege mai întâi cine au fost cumanii. Această afirmație poate părea surprinzătoare pentru mulți dintre noi. Cumanii apar în manualele de istorie drept o notă de subsol, o paranteză în marile mișcări ale popoarelor medievale. Sunt menționați întreagăt ca invadatori nomazi sau ca aliați de conjunctură ai unora mai demni de prezența în analele istoriei decât ei înșiși. Dar de fiecare dată când cercetăm mai adânc istoria românilor, de fiecare dată când încercăm să înțelegem cum au apărut statele române medievale, numele cumanilor revine, nu ca un subiect marginal, ci ca o componentă esențială, ca un fir roșu care traversează o parte importantă a istoriei medievale din spațiul carpato-danubian. Așa am ajuns la concluzia că nu putem înțelege cu adevărat cine suntem și de unde am apărut dacă nu aprofundăm istoria cumanilor. Acest documentar își propune să reconstituie istoria acestora urmând cercetarea istoricului maghiar István Vasari pe baza lucrării sale despre cumani și tătari publicată în 2005. Pe aceia dintre dumneavoastră care aveți un simț naționalist român mai acut, trebuie să vă avertizăm că în acest documentar vor apărea și unele opinii și teorii care nu ne sunt neapărat avantajoase. Dar având în vedere că ne prezentăm în fața dumneavoastră cu pretenția de istorie necenzurată, am decis să nu îndulcim prezentarea sau să răstălmăcim opiniile autorului în favoarea noastră. Deși am subliniat aspectele în care nu suntem de acord cu teoriile celui a cărui lucrare am folosit-o ca sursă pentru acest documentar, am considerat totuși că este onest din partea noastră să prezentăm intenția lui originală și să lăsăm la decizia dumneavoastră ce este demn de crezare și ce nu. Dincolo de aceste posibile controverse, vom avea parte de o călătorie lungă, de la stepele Siberiei până la Dunăre, de la confederațiile nomade ale secolului al XI-lea, până la integrarea și dispariția lor în secolul al XIV-lea, cu speranța că la capătul acestei călătorii vom înțelege mai bine lumea în care s-au format strămoșii noștri în urmă cu 700 de ani. Capitolul 1. Lumea stepelor pontice. Stepa eurasiatică este una dintre cele mai mari zone geografice continue de pe planetă, o mare de iarbă care se întinde din Ungaria până în Mongolia, o fâșie imensă de pământ care leagă estul de vest, nordul de sud, Europa de Asia. În inima acestui vast spațiu se află stepa pontică, regiunea care înconjoară Marea Neagră și se întinde spre est până la Marea Caspică și dincolo. Este o zonă de tranziție între pădure și deșert, un spațiu deschis unde ierburile cresc abundent în primăvară și toamnă, dar unde vara poate fi uscată și iarna brutală. Nu există bariere naturale majore, nici munți înalți, nici fluvii de netrecut, care să fragmenteze acest spațiu. Este o lume deschisă, o lume a mișcării. Și tocmai această deschidere a creat o civilizație unică. În stepa pontică, agricultura sedentară era posibilă doar în anumite zone favorabile, de-a lungul râurilor sau în văile adăpostite. Pentru majoritatea teritoriului, singura modalitate viabilă de a exploata resursele era păstoritul nomad. Turmele de cai, oi și vite trebuiau mutate constant pentru a găsi pășuni proaspete, urmând ritmurile sezoniere ale ierbii. În primăvară, turmele migrau spre nord către pășunile bogate din zonele mai umede. Vara o petreceau în văile râurilor, unde apa era abundentă. Toamna se întorceau spre sud, iar iarna se adăposteau în zonele mai călduroase, aproape de mare. Acest mod de viață nomad nu era primitiv sau simplu, așa cum și-au imaginat adesea cronicarii europeni medievali. Era un sistem complex, rafinat, perfecționat de-a lungul mileniilor pentru a extrage maximum din resursele unei zone dificile. Nomadismul stepei presupunea o cunoaștere intimă a terenului, a sezoanelor, a comportamentului animalelor. Presupunea o organizare socială flexibilă, dar eficientă, capabilă să coordoneze mișcările a mii de oameni și zeci de mii de animale pe distanțe imense.
Dar acest stil de viață avea și consecințe politice profunde. O populație nomadă nu poate construi cetăți de piatră, nu poate acumula bogății imobile, nu poate dezvolta o birocrație sedentară complexă. Puterea în stepă nu se măsura în pământ sau în ziduri, ci în oameni și în animale. Un lider puternic era cel care putea mobiliza rapid un număr mare de războinici călare. Loialitatea nu se câștiga prin controlul unui teritoriu fix, ci prin abilitatea de a distribui resursele și de a obține victorii. Din această logică a derivat una dintre caracteristicile fundamentale ale lumii stepei, tendința de a forma confederații, în loc de state centralizate. Un lider carismatic sau o familie puternică puteau uni mai multe triburi sub autoritatea lor, creând o confederație care putea controla sute de mii de kilometri pătrați. Dar aceste uniuni erau mereu fragile, mereu dependente de succesul militar și de capacitatea liderului de a împărți resursele. O înfrângere majoră, moartea unui han puternic, o criză în pășuni sau în animale, oricare dintre aceste evenimente putea duce la dezmembrarea rapidă a confederației. Această fragilitate structurală făcea ca stepa să fie într-o mișcare continuă. Triburi care dominau un secol puteau dispărea în următorul. Confederații care păreau invincibile se destrămau în câteva generații și întotdeauna presiunea venea din est. Valuri succesive de popoare nomade care migrau spre vest, împinse de schimbări climatice, de competiție pentru resurse, de apariția unor noi lideri în Asia Centrală. Pentru lumea sedentară din jurul stepei, pentru Bizanț, pentru principatele ruse, pentru regatul maghiar, această dinamică era o sursă constantă de instabilitate. Nomazii diferiți apăreau la graniță în perioade diferite. Unii puteau fi angajați ca mercenari, alții trebuiau respinși prin forță, dar întotdeauna existau nomazi în stepă. Și pentru aproape 2 secole, între mijlocul secolului al XI-lea și mijlocul secolului al XIII-lea, acești nomazi au purtat un nume, cumani. Stepa pontică, adică zona din apropierea Mării Negre, în acest timp nu era un vid uman, ci o lume populată și activă. Era o zonă de contact și de conflict. O zonă unde civilizațiile sedentare ale Bizanțului, Rusiei și Ungariei se întâlneau cu civilizația nomadă a stepei. Și în acest spațiu intermediar, în această zonă de frontieră, se petreceau procese istorice fundamentale. Aici se înrolau mercenarii care luptau în războaiele bizantine. Aici se negociau alianțe între prinți ruși și hanii nomazi. Aici migrau populații întregi, aici se formau noi identități, aici se topeau vechi certitudini. Pentru că stepa nu era doar o regiune geografică, era un mod de viață, o civilizație, un sistem de valori. Și când vorbim despre cumani, vorbim despre ultimii mari reprezentanți ai acestei civilizații în regiunea Mării Negre, despre ultimul val major de nomazii care au dominat stepele pontice înainte de marea schimbare adusă de invazia mongolă. Capitolul 2. Cine au fost cumanii? Cumanii au o istorie lungă, o genealogie complexă care începe cu sute de ani înainte de apariția lor la Dunăre. Pentru a înțelege această istorie, trebuie să ne întoarcem în secolul al IX-lea, în stepele din sud-vestul Siberiei, în regiunea dintre râurile Tobol și Ishim. Acolo, în acea vastă întindere de iarbă din Asia Centrală, locuiau triburile care formau Confederația Kipceacă. Kipceacii erau vorbitori de limbă turcică, parte a marii familii de popoare turcice care s-au răspândit treptat din Asia Centrală spre vest. Limba lor aparținea ramurii nord-vestice a familiei turcice, apropiată de limbile vorbite astăzi de kazahii și tătari. Era o limbă a stepei, o limbă care avea cuvinte precise pentru tot ce ținea de viața nomadă, pentru diferitele tipuri de cai, pentru structura iurtelor, pentru sezoanele de pășunat, dar care împrumuta termeni de la vecinii lor pentru conceptele legate de agricultura sedentară sau de viața urbană. În jurul anului 1030, situația în stepele centrale asiatice s-a schimbat dramatic. Kipceacii, împinși probabil de presiuni din est, au început să migreze masiv spre vest și spre sud.
Au ocupat treptat teritoriile din stepa kazahă, împingând în față alte popoare nomade. Între râurile Ural, numit atunci Iaic, și Volga, trăiau triburile Uz sau Oguz, în timp ce mai la vest, până la Dunărea de jos, se întindea teritoriul pecenegilor. Toate aceste popoare urmau să fie afectate de marea mișcare a chipceacilor spre vest. Dar în această mișcare masivă s-a întâmplat ceva neașteptat. Chipceacii nu au migrat singuri. Alte triburi s-au alăturat mișcării și printre aceste triburi se aflau și cumanii, un grup despre care sursele istorice din secolul al XII-lea sugerează că venea din estul îndepărtat, din vecinătatea Chinei, din regiunile aflate sub influența chitanilor. Scriitorul persan Marwazi, scriind în jurul anului 1120, relatează o istorie fascinantă. Cumanii, pe care îi numește Kun, erau inițial creștini nestorieni care au fost nevoiți să-și părăsească teritoriile din estul îndepărtat din cauza expansiunii chitane. Au fost urmăriți de un alt popor nomad, Cai, care era mai numeros și mai puternic și au fost nevoiți să migreze spre vest. Această migrație i-a adus în contact cu chipceacii din stepa kazahă. Ce s-a întâmplat exact în contactul dintre cumani și chipceaci rămâne unul dintre misterele istoriei nomade. Ceea ce știm cu certitudine este că până la mijlocul secolului al XI-lea, cumanii apăruseră în stepele din vest de Volga și începuseră să preseze asupra pecenegilor. Mai știm că până la sfârșitul secolului al XII-lea, numele cumani și chipceaci deveniseră total interschimbabile în sursele istorice. Călătorul franciscan Guillaume de Rubruck, care a traversat stepele în mijlocul secolului al XIII-lea, afirmă explicit: în acest teritoriu obișnuiau să pască turmele lor cumanii, numiți chipceaci. Alți cronicari folosesc una sau cealaltă denumire fără distincție. În sursele rusești apar ca polovți, un cuvânt slav care înseamnă cei galbeni sau cei palizi. În sursele germane ca value, o traducere a aceluiași termen, în sursele armene ca xarteș, în sursele bizantine grecești ca cumanoi sau comanoi. Această pluralitate de nume reflectă o realitate fundamentală a lumii nomade. Identitățile etnice în stepă erau fluide, politice mai degrabă decât biologice. Când vorbim despre cumani sau despre chipceaci, nu vorbim despre un singur popor omogen cu o identitate etnică fixă, ci despre o confederație mare de triburi care vorbeau limbi turcice înrudite, care practicau același mod de viață nomad și care recunoșteau autoritatea acelorași lideri. În cadrul acestei confederații existau nenumărate subdiviziuni tribale, fiecare cu propria sa identitate și propria sa istorie, dar toate erau subsumate sub eticheta generală de cumani sau chipceaci. De ce cumani? Numele venea de la cuvântul turcic cuman sau coman, care înseamnă palid, galben deschis sau alb gălbui. Probabil se referea la culoarea pielii sau mai probabil la culoarea îmbrăcămintei sau a corturilor. Era un tip de denumire comună în lumea nomadă turcică, unde culorile jucau un rol important în sistemul de clasificare politică și geografică. Așa cum avem Marea Neagră și altădată Marea Albă pentru Mediterana, avem și popoare negre, roșii, albe în terminologia nomadă. Cumanii nu ne-au lăsat cronici proprii, nu au scris istorie în limba lor, nu au construit monumente de piatră cu inscripții lungi. Cunoștințele noastre despre ei vin aproape în întregime din ochii celor sedentari care i-au văzut, cronicarii bizantini, ruși, unguri, arabi. Și acești cronicari îi vedeau întotdeauna din perspectiva lor proprie, adesea ostilă. Pentru bizantini, cumanii erau sciți, o denumire antică ce evoca barbaria și primitivismul. Pentru ruși erau polovți, dușmani și aliați în aceeași măsură. Pentru maghiari erau cunoc, vecini periculoși, dar și potențial mercenari. Ce știm despre viața lor concretă? Știm că erau crescători de animale, în primul rând de cai, dar și de oi, capre și vite. Calul nu era doar un mijloc de transport, ci centrul întregilor civilizații. Cumanii erau călăreți extraordinari, crescuți pe șa din copilărie. Curtea unui lider cuman bogat putea număra mii de cai.
Laptele de iapă fermentat, cumis, era băutura lor principală, carnea de cal o sursă importantă de hrană, pielea de cal materia primă pentru echipamentul militar. Trăiau în corturi mobile, iurte, care puteau fi demontate și transportate rapid de la un loc depășunat la altul. Organizarea socială era tribală, cu lideri aleși sau ereditari, numiți în general hani sau bei, care conduceau grupuri de câteva sute sau câteva mii de familii. Acești lideri își justificau autoritatea prin descendența nobilă, prin abilitatea militară și prin capacitatea de a distribui bogăție, mai ales prada luată în războaie sau plățile primite ca mercenari. Religia lor originară era o formă de șamanism turcic, cu credința în spiritele naturii și în puterea șamanilor de a media între lumea fizică și lumea spirituală. Dar cumanii erau pragmatici în chestiuni religioase. Unele grupuri au adoptat creștinismul nestorian în contact cu comunitățile creștine din Asia Centrală, o ramură a creștinismului antic diferită de cel bizantin sau latin, în special prin prisma doctrinei despre natura divino-umană a lui Hristos și cea despre Fecioara Maria. Alții au rămas șamaniști, iar mai târziu, în secolul al XIII-lea, unii lideri cumani au trecut la islam sub influența Hoardei de Aur, în timp ce alții, așezați în Ungaria sau Balcani, au fost botezați creștini catolici sau ortodoxi. Identitatea religioasă, ca și identitatea etnică, era fluidă în lumea nomadă, o chestiune de alegere politică mai mult decât de convingere profundă. Ceea ce rămânea constant, ceea ce definea cumanii dincolo de toate schimbările, era modul lor de viață. Erau războinici ai stepei, călăreți arcași de elită, organizați în unități mobile care puteau lovi rapid și se puteau retrage la fel de rapid. Tactica lor de luptă, atacuri simulate urmate de retrageri false pentru a atrage inamicul în ambuscadă, folosirea arcului compozit cu eficiență devastatoare, mobilitatea extremă, i-a făcut temuți în toată Europa de Est. Armata bizantină, oricât de puternică, nu putea concura cu cavaleria ușoară cumană în teren deschis. Cavalerii occidentali, îmbrăcați în armuri complete, care le îngreunau mobilitatea, erau vulnerabili în fața arcașilor călare ai stepei. Această superioritate militară i-a făcut indispensabil pentru puterile din regiunea Mării Negre. În secolul al XII-lea și începutul secolului al XIII-lea, nicio armată majoră din Balcani sau din Rusia nu putea spera la victorie fără contingente de mercenari cumani. Ei au luptat pentru împărați bizantini și pentru țari bulgari, pentru prinți ruși și pentru regi unguri. Au luptat pentru oricine putea plăti, în aur, în dreptul la pradă, în pământuri de pășunat. Dar cine erau ei cu adevărat, dincolo de toate aceste roluri militare? Erau ultimii mari reprezentanți ai unei civilizații a stepei care exista de milenii. Erau, din punctul acesta de vedere, moștenitorii hunilor, avarilor, proto-bulgarilor, ai tuturor acelora care veniseră din Asia și dominaseră pentru un timp stepele europene. Și ca toți predecesorii lor, se aflau într-o permanentă tensiune între două forțe, tendința de a rămâne nomazi liberi ai stepei și presiunea de a se integra în statele sedentare din jur. Această tensiune va defini întreaga lor istorie în regiunea Dunării și a Carpaților. Capitolul 3. Cumania. Pentru cronicarii latini, pentru călători ca Plano Carpin sau Guillaume de Rubruc, pentru regii maghiari sau pentru împărații bizantini, Cumania era o realitate geografică și politică. Dar ce era de fapt această Cumania? Era un stat în sensul medieval al cuvântului? Avea graniță fixe, o capitală, o administrație? Răspunsul este în același timp simplu și complex. Nu, Cumania nu era un stat în sensul în care Bizanțul sau Regatul Maghiar erau state. Nu avea o capitală permanentă, nu avea o birocrație scrisă, nu avea legi codificate sau instituții administrative fixe. Dar da, Cumania era o realitate politică, o confederație vastă de triburi nomade care recunoșteau anumite forme comune de organizare și care pentru lumea exterioară apăreau ca o entitate politică distinctă,
îngrijorătoare. Întinderea geografică a Cumaniei a varit în funcție de surse și de perioadă, dar în perioada ei de maximă extindere, în secolul al XII-lea și la începutul secolului al XIII-lea, teritoriul controlat de cumani se întindea pe o arie uriașă. În est, granița era undeva pe râul Ișim sau chiar mai departe, în stepa kazahă. Spre vest, cumanii ajunseseră până la Dunărea de Jos și chiar peste Dunăre în regiunea Dobrogei. Spre nord, teritoriul lor se întindea până la marginea pădurii, în contactul cu principatele rusești. Spre sud, limita era Marea Neagră și stepa din nordul Caucazului. În termeni actuali, vorbim despre teritoriile Kazahstanului de vest, ale întregii Ucraine moderne, ale Moldovei, Valahiei, Dobrogei, o zonă de aproape 2 milioane de kilometri pătrați. Dar să nu ne imaginăm că acest teritoriu imens era controlat de o singură putere centrală. Cumania era, folosind termenul istoric, o confederație, o uniune liberă de triburi și clanuri care recunoșteau o identitate comună, dar care păstrau o largă autonomie. Fiecare trib sau grup tribal avea proprii săi lideri, propriile sale teritorii de pășunat, propriile sale războaie și alianțe. Numele generic de cumani acoperea în realitate zeci, poate sute de unități politice mai mici. Sursele istorice ne oferă câteva indicii despre structura internă a acestei confederații. Marele călător Giovanni d'Appian del Carpine, care a traversat Cumania în 1246, a descris-o ca pe o țară foarte mare și lungă, fără orașe sau fortărețe, dar cu 4 fluvii majore care o structurau: Dnipru, Don, Volga și Iaic sau Ural. Aceste fluvii nu erau doar repere geografice, ci și granițe aproximative între diferitele zone de pășunat, între diferitele grupuri tribale. Istoricii moderni, analizând sursele, au identificat mai multe mari diviziuni ale Cumaniei. Exista o Cumania răsăriteană, între Volga și Don, și o Cumania apuseană, între Don și Dunăre. Mai existau și subdiviziuni mai fine. Unii cronicari vorbesc de 2 cumanii, deși nu este clar la ce anume se referă această împărțire. Ceea ce este clar este că diferitele părți ale Cumaniei erau populate de grupuri tribale diferite, care vorbeau dialecte ușor diferite, care aveau obiceiuri ușor diferite și care nu întotdeauna acționau coordonat. Istoricii moderni, analizând sursele, au identificat mai multe mari diviziuni ale Cumaniei. Există o Cumania răsăriteană, între Volga și Don, și o Cumania apuseană, între Don și Dunăre. Mai existau și subdiviziuni mai fine. Unii cronicari vorbesc de 2 cumanii, deși nu este clar la ce anume se referă această împărțire. Ceea ce este clar este că diferitele părți ale Cumaniei erau populate de grupuri tribale diferite, care vorbeau dialecte ușor diferite, care aveau obiceiuri ușor diferite și care nu întotdeauna acționau coordonat. Dar dacă Cumania nu avea o structură statală centralizată, cum funcționa politic? Cum se luau deciziile? Cum se făceau alianțele? Cum se conducea războiul? Răspunsul stă în natura societății nomade. Puterea în stepă nu se baza pe controlul unor teritorii fixe, ci pe controlul asupra oamenilor și animalelor. Un lider puternic era cel care putea mobiliza un număr mare de războinici și pentru asta trebuia să fie capabil să le ofere bogăție și victorii militare. Liderii cumanilor purtau titluri diverse. În sursele orientale apar ca hani sau bei, în sursele bizantine ca arhontes. Deși existau și situații de moșteniri ereditare, mulți dintre ei lideri militari carismatici, care își câștigau poziția prin abilitate în război. Dar toți trebuiau să-și justifice continuu autoritatea prin performanță. Un han care pierdea războaie, care nu putea proteja tribul său, care nu putea oferi resurse, era rapid înlocuit. Sursele ne oferă numele câtorva dintre acești lideri cumani. În secolul al XI-lea, un anumit Tugorlu sau Tugorcan în sursele rusești a condus atacuri majore împotriva Rusiei chievene. La începutul secolului al XII-lea, Boniac a fost unul dintre cei mai temuți hani cumani, aliatul și apoi inamicul principatelor rusești.
în 1091 la bătălia crucială de la Levunion, unde forțele bizantine ale împăratului Alexios Comnenos, ajutate de mercenari cumani, au distrus definitiv puterea pecenegilor în Balcani. Liderul contingentului cuman purta numele de Togurtac sau Tugorcan. În secolul al XII-lea, când cumanii s-au implicat profund în politica bulgară, mai mulți lideri cumani au jucat roluri decisive. Există chiar ipoteza ca Asan și Petru, fondatorii celui de-al doilea imperiu bulgar, în 1185-1186 să fi fost ei înșiși de origine cumană. Fratele lor Caloian sau Ioniță a devenit unul dintre cei mai puternici domnitori din Balcani la începutul secolului al XIII-lea și a făcut din aliații săi cumani coloana vertebrală a puterii militare bulgare. Dar cel mai cunoscut dintre toți liderii cumani rămâne probabil Cöthen, cunoscut ca Cojan în sursele rusești. În 1223, o armată combinată de prinți ruși și războinici cumani, conduși de Cöthen, s-a confruntat cu primele forțe mongole care apăruseră la granița vestică a stepei. Bătălia de la râul Calca a fost un dezastru total. Mongolii au folosit exact aceleași tactici pe care cumanii le folosiseră împotriva altora și efectul a fost devastator. Din acea zi, soarta cumanilor a fost pecetluită. Când marea invazie mongolă a venit în 1237-1241, Cöthen a fost nevoit să fugă cu întreaga sa oaste, circa 40.000 de oameni, după unele surse, și să caute refugiu în regatul maghiar. Această migrație masivă va avea consecințe dramatice, după cum vom vedea. Dincolo de acești lideri cunoscuți, viața politică a Cumaniei rămâne în mare parte obscură pentru noi. Există totuși câteva lucruri clare. Cumania nu era anarhică. Exista o structură de putere, existau lideri recunoscuți, existau alianțe și ierarhii. Doar că aceste structuri erau fluide, adaptabile, bazate pe relații personale și pe performanță militară mai degrabă decât pe instituții formale. Și tocmai această fluiditate era în același timp forța și slăbiciunea Cumaniei. Era o forță pentru că permitea o adaptabilitate extraordinară. Cumanii puteau reacționa rapid la orice schimbare, puteau forma alianțe noi aproape instantaneu, puteau migra și reocupa noi teritorii când era necesar. Dar era și o slăbiciune pentru că lipsa unei structuri statale solide făcea Confederația vulnerabilă la șocuri externe majore. Sistemul funcționa atât timp cât exista un echilibru relativ de putere în stepă, atât timp cât cumanii erau cei mai puternici actori militari în regiune. Dar când a apărut o forță mult superioară, cea a mongolilor, sistemul s-a prăbușit aproape instantaneu. Nu exista o structură statală care să reziste, nu exista o capitală care să fie apărată, nu exista o administrație care să coordoneze rezistența. Exista doar o rețea de lideri tribali care, în fața dezastrului, au luat fiecare decizia care părea cea mai bună pentru tribul său. Unii s-au supus, alții au fugit, alții au încercat să reziste și au fost distruși. Dar până la venirea mongolilor, pentru aproape 2 secole, Cumania a fost o realitate politică majoră în Europa de Est. Era teritoriul prin care trebuiau să treacă toate marile mișcări migratoare dinspre Est. Era sursa de mercenari pentru toate statele din regiune. Era partenerul de alianță sau inamicul cu care trebuiau să negocieze împărați și regi. Și pentru teritoriile din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, pentru ceea ce va deveni Valahia și Moldova, Cumania nu era o forță externă, ci mediul însuși în care se desfășura viața politică și militară. Capitolul 4. Cumanii și vecinii lor. Istoria cumanilor nu se poate înțelege izolat. Cumanii nu au trăit singuri în stepă, ignorând lumea sedentară din jur. Dimpotrivă, ei au fost profund implicați în politica, economia și războaiele tuturor marilor puteri care înconjurau stepele pontice, Imperiul Bizantin la sud, principatele rusești la nord, regatul Ungariei la vest. Aceste interacțiuni au definit istoria cumană pentru aproape 2 secole și au lăsat urme profunde în toate regiunile implicate. Relația dintre cumani și Bizanț a fost dintotdeauna complexă și ambiguă.
Pentru Constantinopol, nomazii din stepele nordice erau o problemă veche, recurentă. Încă din secolul al IV-lea, când hunii au început să traverseze Dunărea, Imperiul Roman de răsărit s-a confruntat cu valuri succesive de invadatori nomazi, hunii, avarii, bulgarii, protobulgarii, pecenegii, uzii. Fiecare dintre aceste popoare a lovit imperiul, a prădat teritoriile bizantine, a amenințat chiar Constantinopolul. Dar Bizanțul învățase să se adapteze. Diplomația bizantină devenise un instrument rafinat pentru manipularea nomazilor, prin alianțe, prin plăți de tribut mascate ca daruri, prin însămânțarea discordiei între diferitele triburi nomade. Când cumanii au apărut în stepele vestice în mijlocul secolului al XI-lea, Bizanțul se confrunta cu ultimii pecenegi puternici. În 1091, o armată pecenegă imensă a traversat Dunărea și a amenințat direct Constantinopolul. Împăratul Alexios Comnenos s-a aflat într-o situație disperată, încercuit de pecenegi la nord și de turcii selgiucizi în Anatolia. În această criză, el a făcut ceea ce împărații bizantini făcuseră de secole. A angajat un grup nomad pentru a-l folosi împotriva altui grup nomad. A trimis emisari la cumani, oferindu-le aur și botezul creștin dacă vor veni să lupte alături de bizantini împotriva pecenegilor. Cumanii au acceptat, au traversat Dunărea cu forțe mari și s-au unit cu armata bizantină. Bătălia care a urmat la Levunion, în apropiere de Constantinopol, a fost un masacru. Armata pecenegă a fost practic anihilată. Cronicarii bizantini relatează cu satisfacție că după bătălie, câmpul era acoperit de cadavre pecenege, iar puterea acestui popor a fost distrusă pentru totdeauna. Numele pecenegilor va mai apărea sporadic în sursele următoare, dar ca forță politică majoră au încetat să mai existe după 1091. Pentru cumani, această victorie a reprezentat confirmarea supremației lor în stepele pontice. De acum înainte, ei au devenit puterea nomadă dominantă cu care Bizanțul trebuia să se confrunte. Și relația a urmat modelul clasic bizantin, alternarea între angajarea cumanilor ca mercenari și respingerea atacurilor lor când acționau pe cont propriu. De-a lungul secolului al XII-lea, contingente cumane au apărut în aproape toate marile campanii militare bizantine. Când împărații din dinastia Comnenilor au încercat să recupereze teritorii în Anatolia de la turcii selgiucizi, au folosit mercenari cumani. Când au luptat împotriva regatului Ungariei pentru controlul asupra teritoriilor balcanice, au folosit cumani. Când s-au confruntat cu rebeliuni interne, au angajat cumani. Forța militară a Bizanțului în secolul al XII-lea depindea în mare măsură de capacitatea de a recruta și plăti acești războinici ai stepei. Dar cumanii erau aliați nesiguri. Loialitatea lor mergea doar până unde mergeau plățile și oportunitatea de pradă. În 1186, când împăratul Isaac Angelos a încercat să recucerească Bulgaria de la frații Asan și Petru, care tocmai proclamaseră restaurarea Imperiului Bulgar, a descoperit că cumanii luptau de partea bulgarilor, nu a bizantinilor. Într-o serie de bătălii dezastruoase pentru Bizanț, cavaleria cumană s-a dovedit decisivă. Cronicar bizantin, Georgios Acropolites, descrie cu amărăciune diferența dintre cavaleria bizantină, greoaie în armurile lor complete, și călăreții cumani, ușori și rapizi, care atacau, se retrăgeau și reveneau înainte, ca bizantinii să poată reacționa. Cu principatele rusești, relația cumanilor a fost, dacă se poate, încă mai complexă. Stepa de la sud de Rusia chieveană era teritoriul cumanilor și aceștia au fost o prezență constantă în politica rusească pentru aproape 2 secole. Analele rusești, cele mai bogate surse pentru istoria cumană, sunt pline de referințe la polovți, cum îi numeau rușii, fie ca dușmani, fie ca aliați. Modelul era clasic pentru relațiile dintre nomazi și state sedentare, perioadele de pace în care cumanii prestau servicii militare pentru un prinț rus sau altul se alternau cu perioade de război când cumanii atacau orașele rusești, luau captivi și cereau tribut.
dar ceea ce face relația ruso-cumană specială este gradul înalt de interpătrundere familială și culturală. Prinții ruși se căsătoreau cu prințese cumane, copiii acestor căsătorii mixte crescând vorbind atât rusește cât și turcește, venerând atât sfinții ortodoxi cât și spiritele stepei. Unii dintre cei mai mari prinți ruși din perioada chieveană aveau mame cumane. Aceasta nu era doar o chestiune de alianțe dinastice, era o formă profundă de integrare. Cumanii nu erau pur și simplu străini care atacau din când în când Rusia. Erau parte din ecosistemul politic rus, jucători în competiția între diferitele principate rusești pentru supremație. Un prinț rus care avea nevoie de ajutor militar împotriva rivalilor săi se putea adresa la rudele sale cumane și adesea o făcea. Această integrare explică și de ce, atunci când mongolii au venit în 1223, prinții ruși au ales să lupte alături de cumani împotriva noului inamic. Nu era doar o chestiune de solidaritate creștină împotriva păgânilor. Cumanii erau în mare parte și ei păgâni. Era o chestiune de interes comun. Dacă cumanii erau distruși, principatele rusești rămâneau fără aliat și tampon împotriva oricărei forțe viitoare din est. Din păcate pentru ei, această logică nu a funcționat. Bătălia de la Calca a fost un dezastru și atât rușii cât și cumanii au învățat că forța militară mongolă era de un alt ordin de mărime față de orice întâlniseră până atunci. Cu regatul maghiar, cumanii au avut cea mai dramatică și mai decisivă interacțiune. Ungaria se afla în expansiune spre est în secolul al XII-lea și începutul secolului al XIII-lea, încercând să-și extindă controlul peste Transilvania și teritoriile de la răsărit de Carpați. Aceste teritorii erau practic Cumania, sau cel puțin partea ei vestică. Conflictul era inevitabil. Regii maghiari au încercat diferite strategii pentru a gestiona problema cumană. Au construit fortificații la marginea stepei. Au organizat expediții punitive când cumanii atacau. Au încercat să-i creștineze, înființând în 1227 episcopatul cuman cu sediul la Milcov, în sudul Moldovei de astăzi. Au oferit pământuri pentru așezarea unor grupuri de cumani dispuse să se integreze. Dar nicio strategie nu a rezolvat cu adevărat problema. Cumanii rămâneau o forță independentă, capabilă să atace când doreau. Totul s-a schimbat în 1239, când Köthen și cei 40.000 de cumani ai săi au cerut azil în Ungaria, fugind de invazia mongolă. Regele Bela al IV-lea, înțelegând că mongolii vor veni în curând și spre Ungaria, a acceptat. Cumanilor li s-au oferit pământuri în câmpiile din centrul și estul Ungariei, iar Köthen a fost botezat creștin. Dar integrarea nu a fost ușoară. Populația maghiară îi privea pe cumani cu suspiciune. Când mongoli au sosit efectiv în 1240 și unuși au început să devasteze țara, ungarii i-au acuzat pe cumani că sunt spioni sau aliați ai mongolilor. Într-un moment de nebunie colectivă, o mulțime ungară l-a asasinat pe Köthen la Pest. Răspunsul cumanilor a fost imediat și devastator. Masa cumanilor, furioși pentru uciderea liderului lor, au început să prade Ungaria și s-au îndreptat spre sud, traversând Dunărea spre Bulgaria. Era o ironie tragică. Cumanii fugiseră de mongoli doar pentru a fi omorâți de aliații lor creștini și acum se întorceau în Balcani tocmai când mongoli devastau întreaga regiune. Aceste interacțiuni complexe cu Bizanțul, Rusia și Ungaria ne arată ceva fundamental despre cumani. Ei nu erau simpli barbari din afara civilizației, așa cum îi prezentau adesea cronicile. Erau jucători sofisticați într-un joc politic complex, capabili de alianțe strategice, de negocieri diplomatice, de adaptare la circumstanțe diferite. Dar erau și războinici ai stepei, loiali mai întâi propriilor triburi și lideri, gata să folosească forța când era în interesul lor. Această dualitate, integrare și independență, alianță și conflict, a caracterizat întreaga lor existență la granița dintre lumea nomadă și lumea sedentară. Capitolul 5. Cumanii în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic.
Am ajuns acum la inima subiectului nostru, prezența și rolul cumanilor în spațiul în care se vor naște, nu mult după aceea primele principate românești. Este momentul să vedem concret cum s-au împletit destinele cumanilor cu destinele vlahilor, cum s-a născut din această întâlnire lumea politică din care vor apărea Valahia și Moldova. În secolul al XIII-lea, termenul Cumania apare tot mai des în documentele vremii. Dar sensul în care este folosit în documente nu desemna întreaga stepă eurasiatică. Când misionarii dominicani și franciscani vorbeau despre Cumania în anii 1220 până la 1230, când regii maghiari pretindeau titlul de Rex Cumaniae, când papa organizează episcopatul cuman, la ce teritoriu se refereau? La spațiul dintre Carpații Orientali și Dunăre, adică exact teritoriul care va deveni țara românească, Valahia și Moldova. Această identificare nu este arbitrară. Pentru aproape 2 secole, între mijlocul secolului al XI-lea și mijlocul secolului al XIII-lea, teritoriul dintre Carpați și Marea Neagră, dintre Dunăre și Nistru, a fost dominat politic și militar de cumani. Nu era un teritoriu gol pe care cumanii doar treceau în raiduri ocazionale. Era zona lor centrală de pășunat, teritoriul pe care îl controlau și îl apărau, spațiul în care își desfășurau viața nomadă. Dovezile acestei prezențe cumane masive sunt multiple. În primul rând, avem mărturiile cronicilor. Rogerius, martor ocular al invaziei mongole în Ungaria în 1241, descrie explicit cum cumanii din regatul maghiar, după asasinarea lui Cöthen, au traversat Dunărea și au ajuns în Cumania lor, în teritoriul familiar dintre Dunăre și Carpați. În al doilea rând, avem documentele ecleziastice. În 1227, Papa Grigore al IX-lea înființează episcopatul cuman, cu sediul la Milcov, în sudul Moldovei actuale. Scopul era creștinarea cumanilor și extinderea influenței catolice în regiune. Acest episcopat, deși efemer, va dispărea odată cu invazia mongolă, demonstrează că autoritățile ecleziastice europene considerau regiunea ca fiind fundamental cumană, ca fiind teritoriul unde cumanii trebuiau convertiți și integrați în lumea creștină. În al treilea rând, avem documentele regale maghiare. În titulatura oficială a regilor maghiari din primele decenii ale secolului al XIII-lea apare titlul Rex Cumaniae, rege al Cumaniei. Era o pretenție politică mai degrabă decât o realitate, regii maghiari nu controlau efectiv teritoriul acesta, dar era o pretenție semnificativă. Desigur, cumanii nu erau singurii locuitori ai regiunii. Stepa de la nord de Dunăre nu era doar o mare de iarbă locuită doar de nomazi. Exista și o populație sedentară, în special de-a lungul râurilor și la poalele munților. Această populație includea resturi ale populațiilor slave care ocupaseră regiunea în secolele anterioare, grupuri de pecenegi și uzi care supraviețuiseră integrării sau distrugerii și, crucial pentru noi, vlahi. În cele ce urmează, vom prezenta teoria istoricului Istvan Vasari, a cărui lucrare despre cumani a constituit principala sursă de documentare pentru acest material. Este evident că perspectiva acestui autor asupra vlahilor nu coincide cu interpretarea noastră. Am considerat însă că este corect și onest să ne respectăm numele de istoria necenzurată și să nu evităm o opinie doar pentru că nu ne este favorabilă. În seria care a stârnit interesul nostru pentru istoria cumanilor, am detaliat deja opinia noastră despre originea vlahilor, adică a românilor medievali. Puteți urmări această serie pe canalul nostru. Pentru următoarele minute vom suspenda însă această discuție și îl vom lăsa pe Vasari să își expună propria interpretare. Acesta consideră că prima apariție a vlahilor la nord de Dunăre are loc atunci când regele Andrei al II-lea al Ungariei, confirmând privilegiile ordinului teutonic în țara Bârsei, Burzenland, menționează într-un document din anul 1222 Terra Blacorum, pământul vlahilor. Acest pământ al vlahilor era undeva la sud de țara Bârsei, probabil în regiunea Făgărașului. În 1224, un alt document maghiar menționează o silva Blacorum et Bisenorum,
o pădure a vlahilor și pecenegilor, în aceeași regiune. Vasari spune mai departe că vlahii din 1222 nu sunt o populație majoritară care domină regiunea. Sunt o populație, dintre altele, menționată alături de pechegi, de sași, de cumani. Și sunt menționați în contextul unui teritoriu care este în general perceput ca fiind Cumania. Ce erau acești vlahi? De unde veneau? Istoriografia românească și-a pus mult timp aceste întrebări, căutând să demonstreze o continuitate romanică la nord de Dunăre din perioada romană până în Evul Mediu. Dar, spune autorul maghiar, dovezile istorice sugerează un scenariu diferit, mai complex. Vlahii care apar la nord de Dunăre în secolul al XIII-lea par să fie în mare parte imigranți recenți din sudul Dunării, din regiunile muntoase ale Bulgariei și Macedoniei, unde populații romanofone, vlahi, practicau păstoritul transhumant. Când și de ce au migrat acești vlahi la nord de Dunăre? Răspunsul pare să fie legat direct de schimbările politice din secolul al XII-lea și începutul secolului al XIII-lea. În 1018, Bizanțul distrusese primul imperiu bulgar și reocupase teritoriile dintre Dunăre și Balcani. Dar în 1185-1186 a avut loc o rebeliune majoră care a dus la restaurarea statului bulgar, așa numitul al doilea imperiu bulgar. Și această rebeliune a fost condusă de doi frați, Petru și Asan, care erau, conform surselor bizantine și latine, de origine vlahă și cumană. Aici ajungem la unul dintre cele mai fascinante episoade din istoria regiunii, un episod crucial pentru înțelegerea formării principatelor românești. Frații Petru și Asan, urma să apară și un al treilea frate, Caloian, au reușit în 1185 să ridice o rebeliune împotriva Bizanțului care va duce la crearea celui mai puternic stat din Balcani de la începutul secolului al XIII-lea. Izvoarele sunt clare că ei erau atât vlahi cât și cumani prin origine. Nicetas Cioniates, cronicarul bizantin contemporan, relatează că Asan vorbea limba vlahilor. Dar alt cronicari bizantini și armeni îi numesc pe frații Asan cumani sau îi descriu ca având legături strânse cu cumanii. Cum se explică această aparentă contradicție? Explicația susținută de istoricul Istvan Vasari este că frații Asan proveneau dintr-o familie mixtă vlaho-cumană. Cumanii dominau politic și militar regiunea de la nord de Dunăre. Vlahii migrau în număr tot mai mare din sudul Dunării, aduși de oportunități sau împinși de nesiguranța din teritoriile bizantine. În această zonă de contact, în această Cumania care nu era doar cumană, au avut loc căsătorii mixte între elitele cumane și populațiile vlahe. Din aceste căsătorii mixte a apărut dinastia Asăneștilor. Numele fratelui cel mai mare, Petru, este creștin, romanic. Numele celui de-al doilea, Asan, este turcic, probabil derivat din cuvântul esen, sănătos sau bun. Numele celui de-al treilea, Caloian, Ioniță în română, Ioan în grecește, este din nou creștin. Această alternanță de nume sugerează o familie în care ambele tradiții, vlahă și cumană, erau prezente și integrate. Dar mai important decât originea exactă a dinastiei Asanilor este ce reprezintă aceasta pentru lumea din care s-au născut principatele românești. Al doilea imperiu bulgar, fondat de asanizi, era un stat în care elementul cuman era fundamental. Forța militară a statului bulgar în primele decenii ale secolului al XIII-lea se baza pe contingente masive de războinici cumani, care luptau pentru domnitorii de la Târnovo în schimbul prăzii și al pământurilor de pășunat. Toți cei trei mari domnitori ai dinastiei asanizilor, Petru, Asan și Caloian, au folosit cumanii ca forță de șoc în războaie împotriva Bizanțului și împotriva Imperiului Latin de Constantinopol. Unul dintre cele mai remarcabile succese militare ale lui Caloian a fost bătălia de la Adrianopol în 1205, unde a distrus armata Imperiului Latin și l-a ucis pe împăratul Balduin I.
cronicar contemporan Geoffroy de Villehardouin, care a participat la Cruciada a patra și la formarea Imperiului Latin, atribuie explicit victoria bulgaro-cumană superiorității militare a cumanilor. Caloian își asumă chiar porecla de Romaioctonos, ucigașul romanilor, pe modelul împăratului bizantin Vasile al II-lea Bulgaroctonos, ucigașul bulgarilor. Această victorie și multe altele demonstrează că la începutul secolului al XIII-lea, Cumania și forța militară cumană era factorul decisiv în balanța de putere din Balcani. Nicio armată majoră nu putea spera la victorie fără contingente cumane. Bizantul știa asta și angaja cumani. Bulgarii știau asta și se bazau pe cumani. Regatul latin știa asta și încerca să recruteze cumani. Cumanii dețineau monopolul forței militare în regiune. În acest context, spune autorul maghiar, trebuie să înțelegem migrația vlahă la nord de Dunăre. După 1185, când Dunărea a încetat să mai fie o frontieră puternic apărată între Bizanț și lumea nomadă, când s-a format un stat bulgaro-vlaho-cuman care stăpânea ambele maluri ale Dunării, migrația dinspre sud spre nord a devenit mult mai ușoară. Vlahii au traversat Dunărea în număr tot mai mare, căutând pășuni noi în Cumania, integrându-se treptat în lumea dominată de cumani. Dacă veți urmări seria noastră despre vlahi, veți descoperi că suntem în dezacord cu această teorie a migrației masive a vlahilor de la sud de Dunăre. Credem că dovezile istorice indică o populație vlahă importantă în spațiul dintre Dunăre și Carpați cu mult înainte de venirea cumanilor sau chiar a ungurilor. Trebuie totuși să acceptăm realitatea că vlahii au adoptat multe elemente ale organizării cumane. Vocabularul politic românesc poartă urme profunde de influență turcică cumană. Cuvinte ca oaste, din turcicul ordu, capitan, numele unor dregătorii, terminologia militară, foarte multe poartă amprenta contactului cu cumanii. Mai mult, sistemul de organizare politică din primele principate românești pare să reflecte modelul cuman. Voievodatele și cneazatele care apar în secolul al XIII-lea în Cumania, mini-state conduse de lideri locali, se aseamănă cu organizarea tribală cumană. Nu sunt state centralizate cu o administrație complexă. Sunt unități politice mici, conduse de lideri militari, voievozi, cneji, unite prin legături personale și prin nevoia de apărare comună. Indiferent de teoria pe care o susținem, trebuie să fim conștienți că lumea din care s-au născut Valahia și Moldova în secolul al XIV-lea nu era o lume vlahă pură, dezvoltându-se independent în izolare la nord de Carpați. Era o lume mixtă vlaho-cumană în care elementul cuman oferea modelul organizării militare și politice, în timp ce elementul vlah oferea continuitatea lingvistică și religioasă. Când Basarab Râpri, întemeietorul Valahiei, apare în izvoare la începutul secolului al XIV-lea, el poartă un nume turcic cuman și conduce un stat care s-a format pe teritoriul fostei Cumanii. Fără cumani, fără cele două secole de dominație cumană în spațiul carpato-danubiano-pontic, istoria principatelor românești ar fi arătat complet diferit. Ceea ce a făcut posibilă apariția statului românesc a fost și această configurație unică, o populație vlahă în creștere numerică, care și-a păstrat identitatea lingvistică și religioasă, dar care a fost organizată politic și militar de elite cumane sau vlaho-cumane, folosind modelele și experiența lumii nomade a stepei. Cumanii nu sunt o notă de subsol în istoria românilor. Sunt una dintre cele trei componente fundamentale, alături de vlahi și de slavi, din care s-a format identitatea politică și culturală medievală românească. Capitolul 6. Creștinarea și integrarea. În primele decade ale secolului al XIII-lea, chiar înainte de catastrofa mongolă, a început un proces care ar fi transformat fundamental natura Cumaniei dacă ar fi avut timp să se desfășoare: creștinarea și integrarea graduală a cumanilor în lumea creștină europeană. Acest proces nu era nou în istoria stepei. Pecenegii și uzii fuseseră și ei parțial creștinați și integrați în Bizanț și în statele balcanice în secolele anterioare.
Dar pentru cumani, procesul avea o anvergură nouă. Motivațiile pentru creștinarea cumanilor erau multiple și veneau din mai multe direcții. Pentru papalitate, pentru Roma, cumanii reprezentau un câmp misionar imens. Mii și mii de păgâni, chiar la granița Europei creștine, dispuși potențial să accepte botezul dacă li se oferea în condițiile potrivite. Papa Grigore al IX-lea, unul dintre cei mai activi promotori ai misiunilor catolice, a văzut în cumani o oportunitate dublă: extinderea creștinătății și slăbirea potențialului pericol militar pe care îl reprezentau. Pentru regatul maghiar, creștinarea cumanilor avea și o dimensiune politică evidentă. Un cuman creștin era un potențial supus, sau cel puțin un aliat mai de încredere decât un cuman păgân. Dacă cumanii ar putea fi convertiți și apoi așezați pe pământuri în Ungaria sau la marginea acesteia, ar deveni o resursă valoroasă, o rezervă de războinici călare pe care regele ar putea să o mobilizeze. Așa se explică de ce regele Andrei al II-lea a susținut înființarea episcopatului cuman în 1227 și de ce regele Bela al IV-lea a acceptat cu entuziasm în 1239 refugierea în Ungaria a lui Köthen și a celor 40.000 de cumani ai săi. Dar creștinarea nu era doar un proces impus din exterior. Și pentru unii lideri cumani, acceptarea creștinismului putea fi o mișcare strategică inteligentă. Un han cuman care se boteza și intra în relații de alianță cu regatul maghiar sau cu Bulgaria sau cu Bizanțul putea obține legitimitate, resurse, protecție. În lumea din ce în ce mai instabilă a secolului al XIII-lea, când presiunea mongolă din est devenea din ce în ce mai amenințătoare, integrarea în lumea creștină părea pentru unii o garanție de supraviețuire. Episcopatul cuman, cu sediul la Milcov, în sudul Moldovei actuale, a fost cel mai ambițios proiect de creștinare. Misionarii dominicani au fost trimiși în Cumania pentru a predica, pentru a boteza, pentru a construi biserici. Nu știm exact cât de mult succes au avut. Sursele sunt fragmente, contradictorii. Unele sugerează că mii de cumani au fost botezați. Altele sugerează că majoritatea convertiților erau nominali, acceptând botezul pentru avantajele politice, dar continuând să practice vechile ritualuri șamaniste în privat. Ceea ce este clar este că procesul de creștinare nu a avut timp să se consolideze. În 1241 a venit invazia mongolă și întreaga structură a episcopatului cuman s-a prăbușit. Misionarii au fugit sau au murit. Bisericile au fost abandonate. Cumanii înșiși au fost dispersați, unii uciși, alții fugiți spre vest, alții supuși de mongoli. Dar în acele 2 decenii scurte, între 1220 și 1240, s-a întâmplat totuși ceva semnificativ. Unii lideri cumani au acceptat botezul și au început procesul de integrare în societățile creștine. Cel mai faimos exemplu este Köthen, despre care am vorbit deja. Botezul său nu a fost doar un gest formal, a fost o decizie politică majoră, o renunțare, cel puțin formală, la modul de viață nomad tradițional și o acceptare a integrării în regatul maghiar. Regele Bela al IV-lea a înțeles importanța acestui moment. I-a oferit lui Köthen și cumanilor săi pământuri vaste în câmpiile din centrul și estul Ungariei, teritorii unde cumanii ar putea continua să practice păstoritul, dar sub suzeranitatea regelui. Era un model de integrare care fusese încercat și cu alte popoare în trecut. Conversia religioasă urmată de așezarea pe pământuri și de transformarea graduală dintr-o populație nomadă într-o populație sedentară, dar păstrându-și identitatea distinctă și privilegiile militare. Modelul nu a funcționat, cel puțin nu imediat, pentru că Köthen a fost asasinat în 1241 și cumanii săi au părăsit Ungaria. Dar ideea nu a murit. În deceniile următoare, după retragerea mongolilor, noi valuri de cumani au venit în Ungaria, cerând azil și pământuri. Și de această dată, integrarea a avut mai mult succes. Cumanii așezați în Ungaria au fost creștinați, au primit statut legal special, rămânând distinct de populația maghiară, au păstrat limba turcică pentru câteva generații, dar treptat s-au integrat.
Unul dintre descendenții lui Köthen, un anumit Laszlo, Ladislau în latină, a devenit chiar rege al Ungariei, Laszlo al IV-lea Cumanul, 1272-1290. Regele Laszlo al IV-lea este o figură fascinantă, emblematică pentru complexitatea integrării cumane. Deși educat creștin și recunoscut ca rege legitim, el păstra legături strânse cu cumanii și cu tradiția lor. Cronicile maghiare îl acuză că petrecea prea mult timp în mijlocul cumanilor, că practica obiceiurile lor, că chiar și-ar fi luat concubine cumane. Biserica catolică l-a excomunicat pentru o vreme pentru că refuza să impună cumanilor să abandoneze complet obiceiurile lor păgâne. La sfârșitul vieții, Laszlo a fost asasinat de niște nobili cumani, o moarte care simbolizează tensiunile care persistau între diferitele identități și loialități. Dar dincolo de aceste drame individuale, procesul de integrare a continuat. Cumanii așezați în Ungaria au devenit treptat parte a societății maghiare, păstrându-și unele privilegii speciale. Erau scutiți de anumite taxe, aveau proprii lor judecători pentru dispute interne, dar acceptând supremația regelui și a bisericii. În câteva generații, limba lor turcică a dispărut, înlocuită de maghiară. Numele lor au rămas și există astăzi în Ungaria localități și familii cu nume care trădează originea cumană, precum Cunmadara Scarcag. Dar ca identitate distinctă, cumanii din Ungaria au încetat să mai existe până la sfârșitul secolului al XIV-lea. În Bulgaria, procesul de integrare a fost diferit, dar la fel de profund. Aici, cumanii nu veneau ca refugiați căutând azil, ci ca aliați și apoi ca lideri. După uciderea lui Caloian în 1207, dinastia Asăneștilor a continuat să domnească în Bulgaria, dar importanța elementului cuman în elita bulgară a crescut constant. În 1280, după moartea ultimului domn din familia lui Asan, tronul a fost luat de un anumit Gheorghe Terter. Și Gheorghe Terter era, conform surselor, de origine cumană. Dinastia Terter, care a domnit în Bulgaria între 1280 și 1323, reprezintă apogeul influenței cumane în elita bulgară. Numele Terter este în sine turcic. Toți domnii acestei dinastii aveau nume și legături cumane și totuși erau domni creștini ortodoxi ai unui stat balcanic, vorbeau bulgară, respectau biserica ortodoxă, se comportau în toate privințele ca domni bulgari. Pentru spațiul nord-dunărean, istoricul Neagu Giuvara a propus ipoteza unei origini parțial cumane a elitei care a întemeiat țara românească, inclusiv a dinastiei lui Basarab I. Argumentul se sprijină pe contextul stepic al secolelor 13 până la 14, pe rolul militar al cumanilor și pe etimologia probabil turcică a numelui Basarab. În această viziune, o elită războinică de origine cumană s-ar fi suprapus peste o populație majoritar vlahă și s-ar fi românizat rapid prin creștinare, limbă și instituții. Ipoteza a fost însă criticată de numeroși istorici care subliniază lipsa unor surse contemporane explicite și atrag atenția că etimologia unui nume nu este suficientă pentru a demonstra o origine etnică. Criticii lui Giuvara susțin că Basarab trebuie înțeles în primul rând ca produs al structurilor politice locale românești, într-un mediu de frontieră unde influențele cumane existau, dar nu defineau identitatea. Cert este, așa cum am spus și în capitolul anterior, că, indiferent de interpretare, cumanii nu au fost doar o forță migratoare trecătoare, ci a lăsat o amprentă durabilă în mijlocul populațiilor cu care a intrat în contact. Maghiari, bulgari, vlahi, ruși, bizantini, cu toții au ajuns să integreze în mijlocul lor populații cumane semnificative, să împărtășească obiceiuri, tactici militare, etc. Cumanii nu au dispărut brusc, nu au fost exterminați, au fost integrați, creștinați, transformați. Elitele cumane au devenit elite creștine, bulgare, ungare, românești, în decurs de câteva generații. Limba turcică a dispărut, deși a lăsat urme în vocabularul limbilor locale. Obiceiurile nomade au fost abandonate, deși anumite tradiții, anumite moduri de organizare militară au persistat.
Religia șamanistă a fost înlocuită de creștinism, deși și aici anumite practici, anumite credințe au supraviețuit sub formă cristianizată. Această integrare explică de ce nu mai există cumani astăzi, de ce nu există o nație cumană, de ce limba cumană nu se mai vorbește. Cumanii nu au fost exterminați, au fost integrați, absorbiți, topiți în populațiile sedentare din jur, dar au lăsat urme profunde în genealogiile dinastiilor domnitoare, în vocabularul limbilor, în toponimie, în organizarea militară și politică. Sunt o moștenire invizibilă, dar esențială a Europei de Est medievale. Capitolul 7. Marea ruptură. Invazia mongolă. În vara anului 1223, pe malul râului Calca, în stepele de la nord de Marea Azov, s-a dat o bătălie care a schimbat cursul istoriei Europei de Est. O armată combinată de prinți ruși și războinici cumani, conduși de Miștislav al III-lea al Chievului și de hanul cuman Köthen, s-a confruntat cu forțele mongole conduse de generalii Jebe și Subodei. Era prima întâlnire directă între lumea cumană și noua forță teribilă care apărea din estul îndepărtat. Bătălia a fost un dezastru total pentru aliații ruso-cumani. Mongolii au folosit tactici similare cu cele pe care cumanii înșiși le folosiseră împotriva altora, retrageri simulate pentru a atrage inamicul în cursă, înglobări rapide, lovituri coordonate din mai multe direcții. Dar mongolii aveau ceva pe care cumanii nu l-avuseseră niciodată: o disciplină de fier, o coordonare perfectă, o organizare militară superioară oricărei forțe pe care lumea cunoscuse până atunci. În câteva ore, armata ruso-cumană a fost distrusă. Prinții ruși au fost capturați și executați într-un mod care a șocat întreaga Europă. Mongolii i-au așezat sub scânduri și au ținut un banchet deasupra lor, lăsându-i să moară striviți sub greutate. Dar mai teribil decât moartea prinților a fost mesajul bătăliei. Pentru prima dată în istoria lor, cumanii întâlniseră o forță militară care era net superioară lor. Armata mongolă la Calca era de fapt mai mică decât armata ruso-cumană, dar superioară calitativ, organizată mai bine, mai disciplinată, mai eficientă. Mongolii nu erau niște alți nomazi ai stepei. Erau o mașinărie militară perfecționată de Genghis Khan, capabilă să învingă orice armată din lume. După Calca, mongolii s-au retras spre est. Nu era încă momentul pentru cucerirea totală a Europei, dar au lăsat în urmă mesajul că vor reveni. Și atunci când vor reveni, nimeni nu-i va putea opri. Perioada dintre 1223 și 1236 a fost pentru cumani o perioadă de teamă crescândă și de dezintegrare politică. Unii lideri cumani au încercat să formeze alianțe mai strânse cu statele creștine, de unde și acceptarea de către Köthen a botezului și intrarea în regatul maghiar. Alții au încercat să se supună anticipat mongolilor, sperând să obțină astfel tratament mai blând. Majoritatea au continuat viața nomadă obișnuită, sperând cumva că dezastrul va fi evitat. În 1236, mongolii au început marea campanie occidentală. Sub conducerea lui Batu, nepotul lui Genghis Khan, cea mai mare armată mongolă adunată vreodată, a început să se miște metodic spre vest. Primul obiectiv a fost Volga-Bulgaria, un stat turco-islamic de la est de Volga. Apoi, mongolii s-au întors spre stepa cumană. Distrugerea Cumaniei a fost sistematică și devastatoare. Mongolii nu doar înfrângeau armatele cumane în bătălii, distrugeau întreaga structură socială și politică a Cumaniei, urmăreau liderii cumani și îi executau, masacrau populațiile care rezistau, forțau supunerea și luarea de ostatici. Cronicarul persan Rashid al-Din, scriind mai târziu la curtea mongolă, descrie cum generalii mongoli Monke și Gyuyuk au capturat doi lideri cumani rebeli, Bahman și Kachir Ukele. Bahman era din tribul Olbirlik al Confederației Kipceace, în timp ce Kachir Ukele era din tribul Ash al Anicii, un grup iranic integrat în Confederația Cumană. Ambii au fost executați ca exemplu. Mărturiile despre magnitudinea distrugerii vin din multiple surse.
călătorul Giovanni da Piandel Carpine, care a traversat stepele în 1246, 5 ani după Marea Invazie, descrie un peisaj de desolate. Unde înainte erau campuri de iurte cu mane, acum era pustiu. Unde înainte se adunau mii de războinici la adunările tribale, acum nu era nimeni. Țara cumanilor, scrie Plano Carpini, este acum în mare parte pustie, iar cei care au supraviețuit sunt sub jugul mongolilor. Magnitudinea demografică a catastrofei este imposibil de estimat cu precizie, dar toate indiciile sugerează că a fost imensă. Zeci de mii, poate sute de mii de cumani au murit în războaiele împotriva mongolilor. Alți zeci de mii au fugit spre vest, căutând refugiu în Ungaria, Bulgaria, Bizanț și poate cel mai mare număr au rămas în stepă, supunându-se noi ordini mongotătare care se forma Hoarda de Aur. În 1241, armata mongolă a traversat Carpații și a invadat Ungaria. Regele Bela al IV-lea, care sperase că cumanii lui Chioten vor întări apărarea regatului, s-a trezit în schimb cu o catastrofă pe mâini. După asasinarea lui Chioten, cumanii au părăsit Ungaria exact când mongolii atacau. Armata maghiară a fost zdrobită la Mohi, iar regele a fost forțat să fugă. Doar moartea marelui Han Ogodei în decembrie 1241 și necesitatea ca toți comandanții mongoli să se întoarcă pentru a participa la alegerea succesorului au salvat Ungaria și Europa Centrală de o ocupație mongolă completă. Dar pentru Cumania nu a existat salvare. După 1242, când mongolii s-au retras la est de Carpați, dar au rămas la nord de Marea Neagră, lumea cumană, așa cum existase timp de 2 secole, a încetat să mai existe. Cumania ca entitate politică independentă a dispărut. A fost înlocuită de o nouă realitate, dominația mongolo-tătară, ceea ce va deveni cunoscut ca Hoarda de Aur. Dar, așa cum am văzut, distrugerea nu a fost totală în sensul fizic. Mulți cumani au supraviețuit. Cei care au fugit din calea invaziei au fost integrați în Ungaria, Bulgaria și knezatele și voievodatele vlahilor. Cei care au rămas în stepă s-au supus mongolilor și au devenit parte a noii ordini. Și aici trebuie să înțelegem un lucru crucial. Mongolii nu exterminau sistematic populațiile nomade pe care le cucereau. Le supuneau, le organizau, le integrau în propria lor structură militară. Hoarda de Aur, statul mongol care s-a format în stepele vestice sub conducerea lui Batu și a descendenților săi, era de fapt un stat în care majoritatea populației și chiar a armatei era turcică, nu mongolă. Mongolii erau elita conducătoare, dar forța de bază a armatei venea din triburile turcice supuse, mai ales cumani chipceaci. În decurs de câteva generații, chiar și elita mongolă a început să vorbească limba turcică cumană chipceacă și să se integreze cultural cu populațiile supuse. Acest proces de turco-mongolizare a Hoardei de Aur explică de ce, în sursele din a doua jumătate a secolului al XIII-lea, termenii tătar și cuman devin uneori interschimbabili. Nu pentru că erau același popor, ci pentru că structurile militare și politice s-au amestecat. Un războinic din Hoarda de Aur putea fi de origine cumană, dar era numit tătar pentru că servea statul mongol. Un comandant mongol putea conduce trupe formate în mare parte din cumani. Identitățile s-au amestecat, s-au suprapus, s-au topit unele în altele. Unul dintre cei mai puternici lideri ai Hoardei de Aur în a doua jumătate a secolului al XIII-lea a fost Nogai, un prinț mongol care a controlat teritoriile vestice ale Hoardei, inclusiv spațiul dintre Nistru și Don, adică tocmai vechea Cumania. Nogai a jucat un rol crucial în politica bulgară și bizantină între 1270 și 1300. A instalat domni în Bulgaria, a intervenit în succesiunea imperială bizantină, a condus campanii militare în Balcani și forțele sale militare erau formate în mare parte din cumani sau din descendenți ai cumanilor care acum serveau Hoarda de Aur.
Această transformare, de la cumani independenți la cumani supuși mongol-tătarilor, dar încă păstrându-și identitatea etnică, este importantă pentru înțelegerea procesului care va duce la formarea principatelor românești. După 1242, teritoriul dintre Carpați și Dunăre nu a mai fost Cumania liberă. A fost, pentru câteva decenii, parte din sfera de influență a Hoardei de Aur, controlat indirect de Nogai și de succesorii săi. Dar populațiile de aici, cumanii care au rămas, vlahii care reprezentau populația sedentară, nu au fost supuse unei ocupații militare directe și permanente. Au fost lăsate relativ libere, atâta timp cât recunoșteau suzeranitatea Hoardei și plăteau tribut. În această zonă gri, în acest spațiu între controlul direct mongol și independența completă, au putut să se dezvolte primele structuri protostatale românești. Voievodatele și cneazatele, care apar în izvoare în a doua jumătate a secolului al XIII-lea, formațiuni precum teritoriul lui Litovoi, cnezatul lui Seneslau, voievodatul din Câmpul Lung, toate acestea s-au format în vechea Cumania, în spațiul de la sud și est de Carpați, într-un context în care presiunea directă ungară din vest era contrabalansată de presiunea indirectă tătară din est. Cumanii ca forță politică independentă au încetat să mai existe după 1242, dar cumanii ca populație, ca elită militară, ca purtători ai unei tradiții de organizare politică, aceștia au continuat să existe și să influențeze profund regiunile în care se așezau. Invazia mongolă a fost marea ruptură, catastrofa care a distrus lumea cumană. Dar nu a fost sfârșitul absolut. A fost transformarea, reorganizarea, integrarea forțată în noi structuri politice, fie Hoarda de Aur la est, fie statele creștine la vest. Capitolul 8. Dispariția politică a cumanilor. În secolul al XIV-lea, numele cuman a început să dispară treptat din izvoarele istorice. Cronicile nu mai vorbesc despre războinici cumani, despre hani cumani, despre atacuri cumane. Cumania ca entitate geografică și politică încetează să mai fie menționată. Procesul lor de integrare în societățile sedentare din jur, început mai devreme, întrerupt și accelerat violent de invazia mongolă, s-a finalizat în secolul al XIV-lea. În mai puțin de 100 de ani după marea catastrofă mongolă, cumanii încetaseră să mai existe ca grup etnic recognoscibil. Dar descendenții lor existau pretutindeni în Europa de Est, în Ungaria, în Bulgaria, în spațiul românesc, chiar și în Hoarda de Aur. În Ungaria, procesul de integrare este cel mai bine documentat. Cumanii care se așezaseră aici după 1240 și unu au primit statut legal special. Erau cunoc, cumanii regatului, cu propriile lor teritorii în câmpiile din centrul și estul Ungariei, cu proprii lor judecători pentru disputele interne, cu anumite privilegii militare. Dar treptat, generație după generație, diferențele s-au atenuat. Limba turcică a fost înlocuită de maghiară în a treia sau a patra generație. Conversia la catolicism a devenit completă. Căsătoriile mixte între cumani și maghiari au devenit frecvente. La sfârșitul secolului al XIV-lea, cumanii din Ungaria erau de fapt maghiari care întâmplător aveau strămoși cumani și care trăiau pe teritoriile care odinioară fuseseră alocate cumanilor. Ceea ce a rămas a fost memoria și identitatea simbolică. Familiile nobile cu origine cumană și-au păstrat mândria acestei origini. Anumite privilegii legate de statutul de cuman au fost păzite cu gelozie. Dar ca grup etnic distinct, ca vorbitori ai unei limbi turce, ca practicanți ai unui mod de viață nomad, nimic din toate acestea nu a supraviețuit dincolo de secolul al XIV-lea. În Bulgaria, procesul a fost similar, dar și mai rapid. Aici, cumanii nu au primit niciodată un statut legal special ca grup. Au fost pur și simplu integrați în elita societății bulgare. Dinastia Terter și dinastia Șișman, amândouă de origine cumană, au domnit în Bulgaria timp de mai bine de un secol ca domni bulgari ortodoxi, vorbind bulgară, respectând biserica și tradițiile bulgare. Numele lor trăda originea turcică,
Terter, Shishman, dar în toate celelalte privințe erau indistincți de orice alți boieri sau domni bulgari. Un document fascinant din 1340 și 8 ne arată cât de complet a fost integrarea. Ioan Alexandru, țarul Bulgariei din dinastia Șișmanizilor, emite un hrisov în limba slavă bisericească, folosind titlul tradițional bizantin-bulgar, invocând pe Hristos și pe sfinți, comportându-se în toate privințele ca un domn creștin ortodox. Nimic în document nu sugerează că acesta era un descendent al războinicilor nomazi cumani din stepa pontică. Transformarea era completă. În spațiul românesc, urmele cumane sunt și mai difuze și mai greu de urmărit, tocmai pentru că nu avem cronici românești din perioada medievală, pentru că primele documente românești importante datează abia din secolul al XIV-lea, când procesul de integrare era deja avansat. Dar indiciile sunt multiple și convergente. Primul și cel mai evident indiciu este numele. Basarab, întemeietorul dinastiei domnitoare a Valahiei, poartă un nume turcic cuman. Am văzut deja analiza acestui nume, Basar, cel care conduce, plus Aba, titlu onorific. Nu este un nume izolat. În documentele din secolele XIV până la XV apar frecvent în spațiul românesc nume de persoană de origine cumană: Arslan, Toctai, Tarhan, Karagöz. Unele dintre acestea aparțin unor boieri importanți, altele aparțin unor oameni obișnuiți, dar toate demonstrează că un strat semnificativ al populației, în special al elitei militare, avea origine cumană sau nume de origine cumană. Al doilea indiciu este toponimia. Multe nume de locuri din Muntenia și Moldova au etimologii turcice cumane. Numele unor râuri, ale unor localități, ale unor regiuni, toate poartă amprenta prezenței cumane. Cercetările lingviștilor români și unguri au identificat zeci de astfel de toponime. Nu sunt împrumuturi târzii din perioada otomană. Sunt termeni mai vechi care corespund limbii cumane chipceace din secolul al XIII-lea. Al treilea indiciu este vocabularul românesc. Limba română, deși fundamental romanică, conține un substrat de cuvinte de origine turcică ce nu pot fi explicate prin contactul cu turcii otomani din secolele 15 până la 18. Sunt cuvinte vechi, integrate adânc în structura limbii, care trebuie să provină din contactul cu o populație turcică mai veche. Și cea mai probabilă sursă este cumanii. Cuvinte precum oaie sunt probabil de origine turcică. Termeni militari, termeni de organizare politică, toate sugerează un contact intim, prelungit cu vorbitorii de limbă turcică în perioada de formare a limbii române medievale. Al patrulea indiciu este folclorul. Etnologii care au studiat folclorul românesc, unguresc și bulgar au găsit elemente care par să aibă origine în lumea nomadă a stepei. Legende despre cai miraculoși, practici magice legate de animale, anumite tipuri de ornamente și de tehnici decorative. Este greu să stabilim cu certitudine originea acestor elemente, pentru că folclorul este prin natura lui sincretic, amestecând influențe din surse multiple. Dar prezența unor astfel de elemente este consistentă cu ideea unui strat cuman semnificativ în populația care a format principatele românești. Cel mai important indiciu însă rămâne cel genealogic și politic. Dinastiile domnitoare ale Valahiei și Moldovei, documentele de cancelarie, structura organizării militare și administrative, toate acestea poartă amprente care sugerează o influență cumană profundă. Nu putem spune că domnii români erau cumani în sensul etnic simplu, dar putem spune că elitele care au organizat primele principate românești proveneau dintr-o lume în care elementul cuman era esențial și că au folosit modele de organizare politică și militară moștenite din lumea nomadă a stepei. Ceea ce s-a întâmplat în esență este un proces clasic de etnogeneză, formarea unei noi identități etnice și politice din fuziunea mai multor elemente anterioare. Vlahii au adus așezat baza prin limba romanică și religia creștină ortodoxă.
Slavii, prezenți în regiune de secole, au adus vocabularul bisericesc și parte din terminologia administrativă. Cumanii au adus modelul de organizare militară, elitele conducătoare, structurile politice. Din această fuziune a rezultat ceea ce numim astăzi români sau românii medievali, o populație romanică, lingvistic, ortodoxă religios, dar cu elite și structuri politice profund marcate de moștenirea stepei. Această moștenire invizibilă explică multe din caracteristicile distincte ale principatelor medievale românești, structura voievodală diferită de feudalismul clasic vest-european, importanța cavaleriei ușoare în organizarea militară, fluiditatea inițială a structurilor politice, înainte de consolidarea statelor în secolul al XV-lea. Toate acestea fac mai mult sens când înțelegem că nu vorbim despre o simplă continuare a modelelor romane sau bizantine, ci despre o sinteză nouă care includea elemente semnificative din lumea nomadă cumană. Deci unde au dispărut cumanii, răspunsul este nu au dispărut. S-au transformat, s-au integrat și au pierdut identitatea etnică distinctă, dar au lăsat urme profunde și durabile în toate societățile în care s-au integrat. În câteva generații după marea catastrofă mongolă, în mai puțin de 100 de ani, cumanii au încetat să mai existe ca grup recognoscibil. Dar descendenții lor, moștenirea lor culturală și politică, structurile pe care le-au creat sau influențat, toate acestea au continuat să existe și să modeleze istoria regiunii. Este o dispariție paradoxală. Cumanii au dispărut ca identitate, dar au supraviețuit prin influența lor. Este genul de moștenire pe care istoria o oferă adesea, invizibilă la suprafață, dar fundamentală în adâncime. Concluzie. Am ajuns la sfârșitul acestei călătorii lungi prin istoria cumanilor, de la stepele Siberiei până la Dunăre, de la confederațiile nomade ale secolului al XI-lea până la dispariția lor ca identitate distinctă în secolul al XIV-lea. Este momentul să revenim la întrebarea cu care am început. De ce sunt cumanii esențiali pentru înțelegerea începuturilor statului românesc medieval? Răspunsul ar trebui acum să fie evident, dar merită să fie formulat explicit și fără ambiguitate. Cumanii sunt esențiali pentru înțelegerea statului românesc medieval, pentru că lumea din care s-a născut acel stat, lumea de la sud și est de Carpați în secolul al XIII-lea și începutul secolului al XIV-lea, era în mare măsură o lume cumană. Când vorbim despre începuturile statului românesc, vorbim despre procesul prin care au apărut două entități politice distincte, țara românească, Valahia, sub Basarab I, și Moldova, sub Bogdan I. Aceste două state nu au apărut ex nihilo, din vid. Au apărut dintr-un context specific, dintr-o configurație politică, militară și etnică specifică. Și această configurație era direct determinată de cele două secole de dominație cumană în regiune. Să recapitulăm elementele fundamentale. Între mijlocul secolului al XI-lea și mijlocul secolului al XIII-lea, teritoriul dintre Carpați, Dunăre și Marea Neagră era cunoscut în sursele contemporane ca Cumania. Nu era un stat centralizat, dar era o zonă de dominație politică și militară cumană. Cumanii controlau acest teritoriu nu prin ocupație sedentară, ci prin mobilitatea lor militară superioară, prin capacitatea de a impune tribut sau de a oferi protecție în schimbul plăților. Organizarea politică a vlahilor aflați sub influența Cumaniei în secolul al XIII-lea era un mozaic de voievodate și cnezate mici, formațiuni politice locale conduse de lideri militari. Acești lideri controlau teritorii relativ mici, conducând de multe ori populații mixte de cumani, vlahi, slavi, resturi de pecenegi și uzi. Nu era un sistem feudal în sensul vest-european. Era o structură mai fluidă, bazată pe loialități personale, pe capacitatea liderului de a oferi protecție militară și siguranță economică. Când invazia mongolă a distrus Cumania ca entitate politică între 1237 și 1242 și când teritoriul a intrat sub suzeranitatea indirectă a Hoardei de Aur,
aceste mini-formațiuni politice nu au dispărut. Dimpotrivă, au continuat să existe și să evolueze. Doar că acum, treptat pe măsură ce elementul cuman se integra sau dispărea, elementul vlah devenea tot mai dominant numeric și cultural. În acest context are loc apariția lui Basarab I, fondatorul dinastiei domnitoare a Valahiei. Basarab apare în izvoare la începutul secolului al XIV-lea ca voievod al țării românești. Deși nu putem spune cu certitudine că originea sa ar fi legată în mod direct de cumani, numele său derivă cel mai probabil din termeni turcici cumani. Teritoriul pe care îl stăpânește era în secolul al XIII-lea parte din Cumania. Modelul organizării politice pe care îl dezvoltă, o structură voievodală cu un domn voievod recunoscut ca prim inter pares de alți voievozi și cnezi locali, seamănă izbitor cu structura confederațiilor cumane, nu cu structura statelor feudale vest-europene. Basarab nu era probabil cuman în sensul etnic simplu, dar venea dintr-o lume în care elementul cuman fusese esențial, dintr-o elită militară care se formase în interacțiunea dintre cumani și vlahi și a folosit modele de organizare politică moștenite din lumea nomadă a stepei. Același lucru este valabil și pentru Moldova. Când Bogdan I, întemeietorul Moldovei, apare în izvoare în mijlocul secolului al XIV-lea, el organizează un teritoriu care era în secolul al XIII-lea Cumania de Nord-Est, regiunea Milcovului, unde fusese centrul episcopatului cuman în anii 1227. Numele multor boieri moldoveni din perioada timpurie trădează origine turcică. Structura organizării politice este similară cu cea din Valahia, o ierarhie voievodală, nu un feudalism clasic. Ceea ce trebuie să înțelegem este că principatele românești nu sunt pur și simplu continuarea unei populații romanice autohtone, care ar fi supraviețuit în anonimat secole de zile și apoi ar fi creat brusc state independente. Sunt formațiuni noi, create în secolul al XIV-lea, dintr-o sinteză complexă între mai multe elemente, vlahi romanofoni și ortodoxi, cumani turci care se integrau și se creștinau, slavi care ofereau vocabularul bisericesc și administrativ și toate acestea sub influența structurilor politice moștenite din lumea stepei. Fără cumani, această sinteză nu ar fi fost posibilă în forma în care s-a produs. Fără cele 2 secole de dominație cumană, fără elitele militare cumane, fără modelele de organizare politică cumană, teritoriul dintre Carpați și Dunăre ar fi evoluat diferit. Ceea ce a făcut cumanii esențial este că au oferit 2 lucruri cruciale. În primul rând, au oferit organizarea politică și militară care a permis teritoriului să reziste presiunii maghiare din vest și mai târziu presiunii otomane din sud. Modelul voievodal cuman, cu accentul pe mobilitatea militară și pe ierarhiile flexibile, s-a dovedit ideal pentru condițiile specifice ale spațiului carpato-danubian. În al doilea rând, cumanii au oferit o elită conducătoare care putea să organizeze și să mobilizeze populațiile mixte din regiune. Liderii de origine cumană sau vlaho-cumană Basarab nu erau străini impuși din afară. Erau produsul local al regiunii, vorbind limbile locale, înțelegând realitățile locale, dar aducând și experiența și tradițiile organizării politice a stepei. Această contribuție cumană nu face principatele românești mai puțin românești. Nu schimbă faptul că limba română este o limbă romanică, că religia dominantă era ortodoxia de tradiție bizantină, că identitatea culturală s-a cristalizat treptat în jurul elementului vlah. Dar înțelegerea contribuției cumane ne permite să vedem principatele românești nu ca pe niște entități statice, continuând mecanic o moștenire romanică pură, ci ca pe niște creații dinamice, sinteze complexe, produse ale întâlnirii dintre mai multe lumi. Și aici ajungem la concluzia finală, la mesajul esențial pe care acest documentar și-a propus să-l transmită. Cumanii nu sunt o notă de subsol în istoria românilor. Nu sunt un episod periferic, o curiozitate etnografică, un detaliu minor. Sunt una dintre componentele fundamentale din care s-a format statul și identitatea medievală românească.
La fel cum nu putem înțelege România modernă fără a înțelege influența greacă fanariotă sau influența franceză din secolul al XIX-lea, nu putem înțelege România medievală fără a înțelege influența cumană. Recunoașterea acestei influențe nu slăbește identitatea românească, dimpotrivă, o îmbogățește. Ne arată că identitățile naționale nu sunt esențe pure, nemișcate, ci construcții istorice complexe, sinteze dinamice din elemente multiple. Ne arată că forța și originalitatea culturii românești vine tocmai din capacitatea de a integra influențe diverse, romanice, slave, turce, grecești, într-o sinteză unică. Cumanii au dispărut ca popor. Limba lor nu se mai vorbește, religia lor a fost uitată, modul lor de viață s-a stins. Dar moștenirea lor trăiește în structurile politice, în genealogiile familiilor domnești, în vocabularul limbii, în toponimia regiunii. Este o moștenire invizibilă, dar esențială. Când privim astăzi o hartă a României medievale și vedem granițele Valahiei și Moldovei, ar trebui să ne amintim că aceste entități s-au născut pe teritoriul fostei Cumanii, că fondatorii lor au purtat adesea nume cumane, că organizarea lor politică datora mult modelelor cumane. Și când încercăm să înțelegem de ce principatele românești au avut forma și structura pe care le-au avut, de ce au supraviețuit presiunilor din toate direcțiile, de ce au dezvoltat o identitate distinctă, răspunsul parțial, dar esențial, include cumanii. Nu putem înțelege începuturile statului românesc fără cumani. Aceasta nu este o teorie controversată sau o speculație academică. Este o concluzie care rezultă din lectura atentă și nepărtinitoare a tuturor surselor istorice disponibile. Este recunoașterea că istoria noastră medievală este mai complexă, mai fascinantă, mai bogată decât narațiunile simplificate care caută o continuitate liniară de la Traian până la Mihai Viteazul. Cumanii ne reamintesc că istoria reală este întotdeauna mai complicată, mai ambiguă, mai plină de surprize decât miturile pe care le construim. Și că adevărata înțelegere a trecutului cere curajul de a accepta această complexitate, de a recunoaște influențele multiple, de a vedea originile noastre nu ca pe o linie dreaptă simplă, ci ca pe o țesătură complexă din fire multe, dintre care firul cuman este unul esențial, prea mult timp ignorat sau minimizat. Acesta este în final mesajul documentarului nostru. Cumanii contează pentru istoria românilor nu în ciuda diferențelor lor față de români, ci tocmai pentru că acele diferențe au contribuit la crearea sintezei unice care a devenit identitatea românească medievală. Sunt parte din noi chiar dacă nu poartă numele nostru, chiar dacă limba lor s-a stins, chiar dacă identitatea lor s-a topit în alte identități. Istoria noastră medievală este și istoria lor și pentru a ne cunoaște cu adevărat pe noi înșine trebuie să-i cunoaștem și pe ei.